Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod din seria noastră de Sky Giants. Și suntem aici pe Hive MC și jucăm și noi niște Sky Giants. Să văd cum se vede și dacă se vede ok. Exact așa o să rămânem cu toate chestiile astea, cu 1080p, fără intro, pentru că acel intro, sincer să fiu, îmi scade foarte mult calitatea la videoclip. Chiar dacă videoclipul e 1080, tot îmi scade mult calitatea. Nu știu, nu scade efectiv, deci se vede așa ciudat pe videoclip. Și acum, na, hai să vedem ce putem face. N-am văzut, suntem green, echipa green. Și o să iau și astea pentru că am jucat niște meciuri mai înainte cu Lizard și am aflat că astea chiar sunt eficiente. Perfect. Mai iau și eu mai rapid. Și eu mă duc fur un enchantment table. Îl aduc aici pe insulă. Am primit și buți. Am primit săgeți. Deci dacă aș primi o sabie, am primit un pickaxe. O sabie m-ar ajuta foarte mult, un efect bun. Instant heal. Ce? De ce am instant heal atâta timp? Adică că e instant. What? Nu înțeleg. Și deci trebuie să fiu sigur că se aude când trebuie. Deci de-aia aici o să spun. Am spart blocul. Am spart blocul. Mă rog, îmi dau eu seama pe filmare dacă s-a decalat într-un fel ceva. Dar nu cred. E ok, așa. N-am o sabie, dude. Ce e asta? Fără sabie nu fac nimic. Hop, așa. Iau niște emeralde. Uite, un emerald. Uite, diamonds. Like diamonds in the sky. Like diamonds in the sky. Am înnebunit pe Lizard cu melodia. Cu melodia cu asta. Haide, te rog, sabie! A, mă, în astea două. Păi am full armoră pentru coechipier. A, mă. Ce, păi, mi-au o sabie. Arc. Păi, sunt... A, bă. 2, 3. Gata. Da, mi-a dat puțin. Și m-am de la blocuri. Noi suntem verde, am uitat. La multe blocuri să nu fie absolut nicio fucking problemă. Și acum mă duc neapărat să iau enchantment table-ul. Perfect. Un pic o sabie. Am ceva cu săbile. Bă, frate. Oh. Mă duc la cu echipierul meu. Vin la tine acum. Bă, deci am pus acel fucking bloc acolo și am căzut în void. Ce pisici chestia asta. Mă rog, măcar, da, mă rog. Noi suntem green. Hai că... Ia uite, fii atent, uite aici. Ce? De ce și-a damage? Nu, am pus unbreaking, nu m-am uitat. Projectile. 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 Power. Protection. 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 Pun pe toate. Ulu. Ups. Projectile. Mă, știi ce? Ia stai să iau lapisul. Ok. Cască protection, de asta.
Ok, mă duc la mid. Am destul level. Ah, și echipa... Mamă, ce-am crezut că eu. Gold a fost eliminată. Noi suntem green, avem full. Opa, așa. Ia dă-te încolo, mă. Eu iau kill-ul. Fii atent. Nu! Eu îl iau, eu îl iau, eu îl iau, eu îl iau. Nu, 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 nu. Projectile. Protection 1. Eu pun că poate se schimbă. Aici e protection. Noi suntem green. Hai pe blue. Să-i speriem și pe ăștia de la blue. Ia dă-te încolo, mă, că dau de aici. Crezi că nu știu să dau de aici? Face el acolo frumos. Ia dă-te... Mă, hai, fă ce vrei tu. Nu-mi pasă. Hai, fă ce vrei. Că dacă degeaba nu faci până la cap. Ia dă-te încolo, mă. Ha, boss pe măr. Like diamonds in the sky. Cine a fi venit acolo? Like diamonds in the sky. Ștefan joacă bine. Ăsta e român de-al nostru. E youtuber. Youtuber celebru din Venezuela. Ia să-l întrebăm dacă e român. Pot să spamez și eu puțin. Bă, noi suntem singurii cu full viață. Ia mă, hai că vreau să... Am destul, fii atent. Încă un arc. Și multe săgeți. Te rog. Power, power, power peste tot. Power 2, să știi că ne ajută foarte mult în Power 2. Deci chiar ar fi util. Așa, am făcut jump-ul. Hai, te rog, lasă-mă să-mi pun Power 2. Power 2. Și acum, like diamonds in the sky. Nu! Mi-e frică că s-a dus ăla. Ăsta e al nostru verde. Mergem pe magenta, că are multă viață. Nu, hai pe blue între timp. Deci eu merg pe blue pentru că ați văzut acolo că magenta era atacată de către blue. Și atunci eu mă duc pe blue. Pentru că ăștia de la blue nu mai sunt aici. Bă, uite-l pe ăsta de la blue care are hack. Mi se pare mie sau e cam codat? Hai, frate, ce codat! Nu puteam să dau de la prea multe blocuri. Echipa green are 100%. Oh, da! Și nu vine nimeni pe noi, sper. Am văzut pe cineva? Nu. Wow. Mă duc la Beast. Ia să vedem. Coste am luat 13. Nu contează aia că dau așa că nu văd exact cât îi scad. Dau prea mult. Știi ce? Hai că dau așa. Bă, nu mă mai arunca în sus că mor. Nu mă mai arunca. Magenta team was eliminated. Și de-abia aștept să scrie pe chat că am câștigat. Ia în mână oare? Nu, nu pot să-i dau mina. E prea mică. Nu! Bă! Ia mă duc eu YOLO pe voi. Hai că vin YOLO. Lerinio. Nu! A venit Ivanov! Sau cum? Nu! M-a glitchit. Nu! Nu, nu, ne atacă ăsta. Ne atacă ăsta. Dă-i Rico. Nu! Nu, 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 nu! Cam!
E unul de ăsta de la Blue. Nu cred. Deci nu cred dacă murim. Nu cred. What are you for... Al meu ce face? Te rog eu frumos. Ce face al meu? Eu am rămas singur. Ce face al meu? Ce căcat? Murim. Ai, frate, al meu ce... Al meu ce pisici face, frate? Unde s-a dus? Unde pisici s-a dus? Că primește al ăsta o săgeată și mi rip. Uite, dau cu săgeți. Aveam 100% și 25% și ne-au bătut. Cum? GG, well played. Ia să scriem dacă e român. E român, mă? Bă, răspund și tu. Cam atât cu acest episod. Sper că s-a văzut bine. Am pierdut, na. Ce pot să spun? Baftă lume, pa. Yeah!